Luna plină cu eclipsă din Fecioară din data de 14 martie 2025. Bun venit din nou, dragii mei, pe acest canal unde încercăm să facem, um, unde încercăm să fim utili, să zicem așa, da? Și astăzi vă aduc informații importante în legătură cu acest minunat eveniment de eclipsă care eu l-am numit eliberare și vindecare conștientă. Înainte să trecem la explicații, țin să vă anunț că voi face hai să o numim explicație astrologică pentru fiecare semn zodiacal în parte, însă asta la sfârșitul, după ce voi face această introducere, vă sfătuiesc să rămâneți să vedeți introducerea pentru că sunt informații foarte valoroase care vă vor face să înțelegeți ce se întâmplă în viața voastră, de ce se întâmplă anumite lucruri în viața voastră și care este maniera în care puteți să munciți cu voi în următoarele 6 luni de zile, pentru că este un proces, o eclipsă este un proces de muncă personală pe care trebuie să o facem timp de 6 luni de zile. Nu se întâmplă nimic brusc și dintr-o dată în ziua eclipsei, ce are efect pe 6 luni de zile, deci avem atât de mult timp la dispoziție să facem această muncă pentru a ne elibera și a ne vindeca într-o manieră conștientă. Asta este titlul pe care i l-am dat acestui material, eliberare și vindecare conștientă. Înainte să începem explicațiile, trebuie să înțelegem vizual cum se întâmplă o eclipsă. Avem o aliniere de planete, poate ați auzit deja de această aliniere de planete, da? Avem Soarele, îl avem pe Neptun, avem nodurile lunare, avem Luna, avem Saturn și Pământul, da? Și eclipsa se întâmplă aici avem Soarele, aici avem Luna, da? Care sunt în față, în opoziție, iar la mijloc, da? Ca și cum capul meu ar fi Pământul și aici avem cei doi aștri care, bineînțeles, se eclipsează din cauza Pământului care se așează între cele două. Soarele nu poate să mai lumineze, nu poate să-i mai dea lumină lunii, pentru că luna se iluminează cu lumina soarelui, pentru că pământul se interpune. Este o aliniere perfectă între soare, pământ și lună. Și așa se formează o eclipsă. Când vorbim despre eclipse, vorbim despre axa pe care se întâmplă această eclipsă. Imediat am să fac mică această imagine cu mine. Ups, am dispărut. Ok, hai să o fac mai mică ca să puteți să vedeți foarte bine harta acestui moment astrologic. Aici avem ziua eclipsei și vedem acest stelium se numește în astrologie, o adunătură de mai multe planete într-un singur semn zodiacal se numește stelium. Toate aceste energii în semnul peștilor, în opoziție avem luna care se află în fecioară și aceasta se numește axă. Axa care ne vorbește despre vindecare, vindecare trupească, da? Corporală, fizică, în ceea ce privește fecioara și vindecare emoțională, spirituală, dar nu spirituală la nivel de ideologie, ci spirituală la nivel de spirit, pentru că suntem spirit într-un corp. Așadar, hai să vedem, îmi scot materialul aici ca să-l am la mână și să începem să discutăm. După cum am spus, vorbim despre axa pești-fecioară, care se numește, pe scurt, axa creșterii și a evoluției spirituale, dar și axa sănătății, atât fizice cât și emoționale. Această eclipsă se formează pe gradul 24, luna se află pe gradul 24 în fecioară, în conjuncție cu nodul sud. Aici nu apare simbolul nodului sud, dar nu are importanță, nu în toate softurile de astrologie apare simbolul. Iar soarele pe gradul 24, diametral opus aici, îl avem în conjuncție cu Saturn, iar nodul nord în conjuncție cu Neptun. E un pic mai departe de Soare și Saturn. Sunt un pic mai departe. Nu se consideră o
conjuncție, hai să zicem așa, în totalitate, pentru că sunt la câteva grade distanță. Dar este o eclipsă totală și eclipsele se simt cu o lună înainte și se vor simți, după cum am zis, cu o lună după. Această energie, tensiune, să o numim, se va simți, dragii mei, și probabil unii dintre voi deja o simțiți. Trebuie să ținem cont, în primul și în primul rând, să explicăm ce înseamnă energia arhetipală în câteva cuvinte a Fecioarei și a Peștilor, ca să putem să înțelegem ce trebuie să eliberăm și să vindecăm. Energia Fecioarei, din punct de vedere, după cum știm, fiecare energie are și pozitiv și negativ, da? Fiecare semn zodiacal are o energie pozitivă și o energie negativă. Nu avem cum să negăm acest aspect. Bineînțeles că nu putem să ne eliberăm de lucruri pozitive care le conține energia arhetipală a Fecioarei sau a Peștilor. Vorbim întotdeauna de ceea ce este negativ din această energie, da? Așadar, pozitivul din Fecioară și care ne este util și trebuie să-l folosim în continuare sunt pragmatismul, să spunem așa, concretul sau realismul, da? Trebuie să fim în continuare realiști, concreți în ceea ce vrem să facem, trebuie să depunem eforturi minime pentru a putea avea rezultate maxime, nu trebuie să facem o muncă titanică, da, cu energia Fecioarei nu se face o muncă titanică, se face o muncă constantă, zilnică, pentru că de aia vorbim despre rutină, da, se spune că zona Fecioară, rutină, sau ritualuri, e ca și cum în fiecare zi mă trezesc, mă spăl pe dinți, pentru că e deja o rutină sau un ritual, da, cam asta este, într-un fel sau altul, o energie de rutină, nu vorbim de faptul că Fecioara sau energia Fecioarei ne îndeamnă la a sta așa pe degeaba să ne uităm la calculator sau la Netflix fără să facem nimic. Nu e despre acea rutină, zonă de confort, este despre un ritual zilnic pe care trebuie să-l facem și, bineînțeles, pentru lucruri bune, nici de cum pentru lucruri nesănătoase pentru noi. Vorbim despre a fi utili. Energia Fecioarei pe pozitiv înseamnă a fi util. Dacă eu vin cu o informație către voi, de exemplu, în momentul de față, încerc să vin cu informații utile care să vă servească în viața de zi cu zi, că dacă tot vorbim despre ritual sau rutină cu Fecioara, putem să vorbim despre acest aspect. Ne vorbește despre servicii, serviciile utile pe care sau cum suntem utili față de alte persoane, este o energie pozitivă a Fecioarei. Vorbim despre analiză, dar o analiză practică. Nu stăm să analizăm, să tăiem firul în șapte ca să ajungem la obsesii, pentru că partea negativă a Fecioarei, nu a Fecioarei persoană, ci a energiei Fecioarei, este de obsesie, da? Obsesiv-compulsiv. Așadar, analiză practică și eficientă, ordine și disciplină, ne vorbește pe parte pozitivă Fecioara, purificare sau curățenie, da? De ceea ce nu ne face bine. De aceea vorbim aici despre o purificare sau o vindecare emoțională care probabil a făcut ca noi în timp, pentru că luna este o energie de absorpție, de conținere, în timp am reprimat sau, mă rog, am strâns, dacă vreți, emoții negative în noi, pentru că luna are acea conotație de burete, în care strângem și strângem și până se umflă buretele și face pluf într-o zi. Așadar, pe pozitiv, Fecioara ne vorbește despre purificare și vindecare a tuturor acelor emoții pe care le-am absorbit în noi și ne fac le-am somatizat, pentru că vorbim și despre somatizare. Acum îl scriu cuvântul pentru că nu a ieșit, uite, vorbim cu voi. Somatizăm emoții și au consecințe în
corpul nostru din punct de vedere al sănătății. Fecioara este asociată cu zona care se referă la sănătate în corpul uman, așadar de aici vorbim despre a reprima sau despre a somatiza emoțional. Despre asta vorbim cu luna în Fecioară. Pe negativ, da, ceea ce trebuie sau ceea ce se pune în evidență în această perioadă cu eclipsa, se pune în evidență negativul energiei Fecioarei, adică critica la adresa altora, autocritica, da? Exigența, perfecțiunea, obsesia, acel obsesiv-compulsiv despre care vorbeam, și care duce la, într-un fel sau altul, hipocondrie. Control este o altă energie negativă din Fecioară de care trebuie să scăpăm și de acele emoții despre care vorbeam, pe care le-am somatizat și deja un efect negativ în corpul nostru din punct de vedere al sănătății. Ce înseamnă zona cealaltă, da? Zona diametral opusă, adică pești. Pe pozitiv, energia arhetipală a peștilor ne vorbește despre iertare, sensibilitate, empatie, lumea spirituală, de ce nu? Dar nu vorbim despre lumea spirituală tip guru spiritual, să ne înțelegem. O cale spirituală, că este religie, că este, hai să zicem, dezvoltare personală, nu are importanță ce înseamnă pentru fiecare dintre noi lumea spirituală. Fiecare dintre noi credem în ceva spiritual care e total diferit de celălalt, da? Pacea interioară, pe pozitiv, pacea interioară a spiritului nostru, după cum am spus. Dizolvarea ego-ului, în zona peștilor nu există sau nu ar trebui să existe ego, da? Ego-ul se formează începând cu nașterea noastră, trecând prin fiecare casă astrală, ca să fac o paranteză, ca să înțelegeți de ce se referă la dizolvarea ego-ului. Casele astrale sunt, această paranteză o fac ca să înțelegeți ce vreau să zic. Casele astrale reprezintă fiecare etapă a vieții noastre din momentul în care ne-am născut. Ne naștem, nu că ne naștem berbeci, atenție, ne naștem în casa 1, de aia se numește casa ascendentului. Zona pești este zona uterului matern, iar casa 1 reprezintă momentul nașterii noastre. De aceea, dacă nu știm ora nașterii, nu putem să ne cunoaștem ascendentul. Dar ne naștem toți în casa 1 și din casa 1 începe un proces de creștere prin care trebuie să trecem fiecare dintre noi, prin fiecare zonă a hărții noastre natale, ca să ajungem la ego-ul nostru se formează prin fiecare casă astrală prin care trecem și când ajungem la ultima casă astrală nu este finalul vieții noastre, ci este un final a unui proces de creștere sau de dezvoltare, dacă vreți, da? De creștere a noastră ca persoană. Și de aceea, în casa peștilor, în casa 12, nu mai e cazul să mai avem un ego, pentru că am învățat în viața noastră, prin toate experiențele prin care am trecut, prin fiecare casă astrală, am învățat sau ar trebui să învățăm ca să ajungem la acest proces de integrare și să ne dăm seama că ego-ul nu servește la absolut nimic decât la a ne crede ceea ce poate nu suntem. Are rolul, ego-ul, mereu spun că are rolul să ne protejeze, însă când facem un exces de ego știm foarte bine ce se întâmplă, nu trebuie să mai explicăm. Așadar, are legătură cu dizolvarea ego-ului, nesănătos, dacă vreți, are legătură cu credința, zona peștilor și are legătură cu intuiția noastră, pe care toți o avem, bineînțeles. Pe negativ, zona peștilor, vorbim despre martirizare, sacrificiu, victimizare, adică suntem tot timpul niște martiri, încercăm, suntem salvatori, încercăm să-i salvăm pe ceilalți, da? Din nou un cuvânt care mi-a venit acum, îl scriu pentru că nu vreau să mă pierd.
Deci martirizare, victimizare, salvator, sacrificiu, adicții, evadare, fugim de responsabilități, fantezie, stăm și visăm unicorni și cai verzi pe pereți, haos și confuzie, trăim haotic sau gândim haotic, tot ce se întâmplă în jurul nostru ni se pare că toată lumea încearcă să ne inducă în eroare sau ne lăsăm induși în eroare pentru că nu suntem conștienți, da, de anumite uh, defecte, să le numim, pentru că pozitiv înseamnă virtute sau virtuți și negativ înseamnă defecte, ca să fie mai pe limba noastră, da? Imaginație foarte multă și nu e neapărat că e pe negativ. Am trecut la negativ pentru că imaginația este bună, dar imaginația ne face să stăm cu capul în nori, da? Trăim într-o lume imaginară, ca să spunem așa, și nu e cazul, da? Aici, în această energie negativă a peștilor, se află, să spunem așa, și acei guru sau maestri spirituali falși care vin și ne spun, nu știu, habar n-am. Singurul exemplu care îmi vine în minte este Osho, care, da, un mare maestru, dar dacă n-ați văzut acel documentar despre Osho pe Netflix, se cheamă, cred că, Wild Wild West, dacă nu mă înșel. Căutați-l pe Netflix și uitați-vă. Eu am avut un șoc când l-am văzut pentru că și eu am pe drumul meu spiritual, să zic așa, am învățat multe de la învățăturile lui Osho. Însă sunt, hai să zicem așa, bun, am dispărut un pic pentru că venise curierul. Așadar, vorbeam despre Osho. Ca maestru spiritual a oferit foarte multe informații care au putut să ajute la creșterea sau dezvoltarea unora dintre noi, însă s-a dovedit a fi și a avea și o fațetă de interes foarte mare în ceea ce făcea. Așadar, vă invit să vedeți acea serie, în cazul în care, acel serial, în cazul în care sunteți curioși, e foarte bună. Și o altă parte negativă a zonei peștilor ne vorbește despre minciună. Minciună, păcăleală, falsitate, tot ce are legătură cu această să zicem, mască, într-un fel sau altul, da? În care încercăm să păcălim, să manipulăm emoțional, pentru că vorbim despre multe emoții aici. Însă, ca să fim înțeleși, am spus că în zona peștilor vorbim pe pozitiv de dizolvarea ego-ului. Nu vreau să fiu înțeleasă greșit. De ce? Pentru că există foarte multe persoane care nu știu să facă diferența între când spun dizolvarea ego-ului, nu înseamnă că nu trebuie să mai ai un ego. Ego-ul are rolul, după cum am zis, să te protejeze, însă atâta timp cât trăim într-un ego nesănătos, ego-ul nesănătos înseamnă eu sunt buricul pământului, toată lumea trebuie să facă ce vreau eu, cum vreau eu, dacă eu zic așa, așa trebuie să fie, nu știu, habar n-am, mai puneți voi mai multe informații, însă trebuie să înțelegem că avem nevoie de un ego sănătos în care să ne vedem lungul nasului, în care să ne cunoaștem potențialul, nu să ne dăm în stambă cei mai șmecheri și cei mai tari din parcare, pentru că despre asta ne vorbește ego-ul nesănătos, în care mă dau în stambă, habar n-am despre ce vorbesc, dar vin aici și vă zic vouă povești nemuritoare, doar așa ca să nu umflu eu ego-ul că mă aplaudați voi pe mine, că ia uite ce deșteaptă și Nicola asta. Nu! Deci ego-ul sănătos este acela în care eu îmi cunosc limitele, îmi cunosc lungul nasului și când vreau să fac ceva, fac cu mare drag. Nu pentru că aștept de la voi like-uri, nu pentru că aștept de la voi
habar n-am ce să zic, să dau exemple, da? Să mă aplaudați. Deja primesc de la voi foarte multe lucruri și foarte multe feedback-uri pozitive, dar asta nu mă face pe mine să mă opresc. Nu știu ce am făcut cu microfonul, cred că m-am fugit repede. Nu știu, cred că l-am dat pe jos. Numai puțin. Imediat rezolvăm. Da, m-am văzut în cameră că îmi lipsea ceva. Lipsea microfonul. Sper că s-a auzit bine până acum. Așadar, deja îmi dați foarte multe feedback-uri pozitive. Mai sunt și feedback-uri negative, nicio problemă. Negativul întotdeauna e binevenit ca să putem să fim din ce în ce mai buni. Însă eu voi continua tot timpul să vin cu informații, nu pentru a primi aplauzele voastre, ci pentru a încerca, așa, cu puținul pe care eu îl știu, a vă putea ajuta să vă cunoașteți și voi mult mai bine și să fiți întotdeauna informați cam ce e benefic și ce nu e benefic într-o anumită perioadă a vieții voastre. Să vorbim un pic despre domnul Saturn, pentru că domnul Saturn are legătură cu karma, după cum am spus mai devreme. Este o energie a acestei eclipse destul de karmică, după cum am zis, în legătură cu nodul nord vom explica un pic și despre ce înseamnă nodul sud, ce înseamnă nodul nord, foarte pe scurt, pentru că nu vreau nici să fac aici 2 ore, cu toate că nu știu cât o să vorbesc, însă, mi-am adus aici ceaiul cald ca să putem să vorbim. Saturn reprezintă, din punct de vedere karmic, cauza și efectul. Adică, toate, hai să le numim așa, actele noastre au consecințe. Există o cauză și un efect. Ceea ce eu am făcut sau ceea ce eu urmează să fac va avea un efect în viața mea în următoarea perioadă. Nu putem să scăpăm de această de asumarea consecințelor actelor noastre, da? Deci trebuie să rămână foarte clar, ăsta e rolul lui Saturn din punct de vedere karmic. Casa 12 este și ea numită casa karmei. De ce? Pentru că este casa inconștientului colectiv. După cum am spus, reprezintă uterul mamei. Noi aici venim cu un bagaj deja, să zicem, nu e din alte vieți, ci este din uterul matern și transmis din generație în generație. De aceea se numește karmă, într-un fel sau altul, un bagaj karmic. Din generație în generație, și mama noastră, și bunica, și străbunica, fiecare dintre ele au venit cu un bagaj karmic, cu o casă 12, în care au sau nu planete, în care tu ai sau nu planete. Eu nu am planete în casa 12, dar am Capricornul și Săgetătorul, să zicem așa, jumătate Capricorn, jumătate Săgetător. Eu aduc ca bagaj karmic sau inconștient sau subconștient, aduc cu ceea ce reprezintă semnul zodiacal al Săgetătorului și al Capricornului. Aici vorbim despre pești și vorbim despre inconștientul colectiv. Tot ceea ce vine pe parte de moștenire de familie se află în zona pești. Nu contează că e casa 12 la tine sau e casa 9, casa 5, nu contează. Unde ai zona peștilor, acolo este inconștientul colectiv. Da? Karma pe care tu, karma, ca să fie mai simplu de înțeles, pe care tu o ai ca bagaj inconștient. Da? Și trebuie rezolvată, trebuie odată pentru totdeauna să ne asumăm că ceea ce este inconștient și nu facem conștient, pentru că Saturn are rolul de a ne conștientiza ce facem așa pe pilot automat. Da? Atunci când facem conștient toate acele acțiuni inconștiente pe pilot automat, Saturn ne arată consecințele, ne arată realitatea. Saturn vorbește despre timp, Saturn vorbește despre responsabilitate, despre realitate, despre ce este evident, da, cu adevărat în viața ta, asumare și disciplină în linii mari. Da? Deci,
Fiecare acțiune a noastră are un efect în viața noastră. Trebuie, sau e momentul, acum e momentul să conștientizăm acest lucru, că trebuie să ne asumăm niște consecințe a unor acte pe care le-am făcut în trecut, ieri, alaltăieri, acum 5 ani, 10 ani, nu are importanță. Așa, ce mai am pe aici? Că am și hârtie, am și o prezentare pe calculator. Mai avem în această configurație a eclipsei, avem două aspecte fluide. Avem un trigon care îl face Luna cu Saturn, cu Uranus din Taur și avem un sextil care îl formează Soarele și Saturn aici, tot cu Uranus. Da? Sextilul și trigonul sunt două aspecte fluide, însă aspectele fluide de foarte multe ori trec neprofitate, să zicem așa. Deci sunt energii disponibile pe cer, să zicem așa, sau în jurul nostru, care ne pot ajuta să rezolvăm o anumită situație. În acest caz trebuie să rezolvăm această vindecare, trebuie să vindecăm ceva. Avem ajutorul acestor aspecte fluide cu Uranus din Taur, care Uranus și el ne vorbește despre renovare mentală, despre a renunța la ceea ce Taurul reprezintă posesivitate, la control, din nou vorbim despre aceleași aspecte despre care vorbeam în zona fecioară. Așadar, aceste aspecte fluide sunt energii care ne pot ajuta, dar dacă noi nu acționăm, pentru că trebuie să acționăm ca să se dea această să profităm de aceste aspecte fluide. Dacă stăm degeaba, zona Taur este de confort, da, de n-am chef să fac aia, n-am chef să fac aia, dar dacă tu vrei să te vindeci, trebuie să ai chef să faci ceva. Trebuie să ai chef să schimbi ceva, pentru că aici Uranul se referă la schimbare. Schimbare de concepții, da? De-aia vorbim despre, poate fi un aspect fluid extraordinar de bun pentru fiecare dintre noi, însă dacă dormim în papuci și nu facem nimic și stăm și ne uităm la Netflix, nu o să simțim acest aspect. Nu ne va ajuta cu nimic să ne vindecăm, da? Nu știu dacă este un haos, tot ceea ce spun, pentru voi. Dacă nu se înțelege, îmi pare rău, nu știu cum să explic mai bine. Însă puteți să-mi lăsați în comentarii dubii sau alte lucruri care probabil, nu știu, poate nu sunt pe înțelesul vostru și voi încerca să explic din nou. Bun. Hai să începem, pentru că eu am aici scris pe PowerPoint, la mine pe calculator, explicații. Mai detaliate. În legătură cu luna plină. Luna plină, când se formează o lună plină, în acest caz în Fecioară, avem oportunitatea sau posibilitatea să eliminăm, acum vă citesc, da? Să eliminăm din mintea noastră acele povești, evenimente, dureri sau suferințe din trecut, pentru că luna se referă la aceste aspecte, trecutul, tot ce am absorbit, după cum am zis mai devreme, și care, bineînțeles, au legătură cu acea perfecțiune critică, autocritică, exigență, eficiență, obsesie, control și așa mai departe, tot ce am zis despre Fecioară pe negativ. Memoria noastră, luna, pentru că luna, am explicat în lecția de astrologie cu numărul 4, dacă n-ați văzut-o, vă invit să o vedeți. În lecția cu numărul 4 am spus câteva cuvinte cheie despre ce înseamnă fiecare planetă. Așadar, luna reprezintă în același timp nu doar ceea ce absorbim la nivel emoțional, ci și memoria noastră subconștientă, să o numim așa. Așadar, memoria noastră
Luna sau subconștientul nostru este plin de tot felul de trăiri, păstrate în diferite niveluri sau în diferite straturi de profunzime. După cum știm, subconștientul ne controlează, subconștientul are mult mai mare putere decât mintea conștientă. Așadar, avem diferite straturi în care păstrăm toate aceste lucruri negative care le-am spus despre fecioară. Majoritatea acestor trăiri emoționale ne sunt utile, însă avem nevoie de ele pentru că ele fac parte din cultura și educația noastră și ne ajută să reacționăm într-un mod eficient, da, lucrurile pozitive care le-am spus despre fecioară, pe parcursul vieții noastre. Însă, acel conținut negativ păstrat adânc în memoria noastră, care nu ne este de folos și nu ne ajută la nimic, e ca un animal care trăiește ascuns în interiorul nostru și care iese la suprafață atunci când ne așteptăm cel mai puțin. Din punct de vedere al lunii, ca energie, luna, reprimând sau absorbând fiecare trăire emoțională negativă și umplându-se ca un burete care am spus că se umflă la un moment dat, când dă pe afară, dă pe afară în momentul în care noi nu avem niciun fel de control asupra acelor emoții. Și reacția, din punct de vedere lunar, este una pur emoțională și ne putem polariza pe a ne simți victimă și începem să reproșăm. Asta este reacția inconștientă a energiei lunare în fiecare dintre noi când a absorbit foarte mult timp multe evenimente și trăiri negative. Hai să vedem că mi se descarcă calculatorul. Acum am văzut. Da, dragii mei, aici am, ce să spunem, suntem naturali. Se întâmplă lucruri și asta este. Mai departe, când îngropăm o amintire dureroasă în subconștientul nostru, practic ne construim propria capcană. Trebuie să conștientizăm acest lucru, pentru că cu cât absorbim mai mult din punct de vedere emoțional, cu atât mai mult ne transformăm într-o, hai să zicem așa, într-o persoană predispusă să trăiască doar în a se plânge. Dacă ne dăm voie să vedem ceea ce am păstrat în memoria noastră emoțională, ne dăm seama că nu ne este util, ba mai mult, ne este de fapt dăunător în acest moment al vieții noastre. Cel mai sănătos este să ne eliberăm de acele lucruri pentru a ne putea vindeca atât emoțional, fizic și psihic. Nodul sud în fecioară reprezintă pe pozitiv, din nou vorbim despre pozitiv, energia cu care suntem familiarizați. Adică, nodul sud, nu neapărat în fecioară, nodul sud pe harta noastră natală, nu are importanță în ce zodie îl aveți, reprezintă energia cu care suntem familiarizați. Uite, în cazul acesta cu fecioara vorbim despre faptul că fecioarei, da, sau persoanele, pardon, îmi cer scuze, persoanele care au nodul sud în fecioară, de exemplu, din naștere, mă refer, s-a născut pe harta natală cu nodul sud în fecioară, sunt persoane care au foarte fluidă energia fecioarei. Este foarte cunoscută pentru ei această energie. Nu contează că ei sunt, nu știu, berbeci, tauri, știu și eu, săgetători, nu are importanță. În ei înșiși, bagajul, hai să-l numim dintr-o altă viață dacă vreți, cunoscut, comportamentul cunoscut este de fecioară.
Adică este o persoană concretă, realistă, utilă, îi ajută pe ceilalți fără niciun fel de, nu știu, poate nu cere nimic în schimb, da, este foarte servicială acea persoană, este analitică, este foarte atentă la detalii, este foarte practică și eficientă. E ordonată sau îi place să dea ordine, de ce nu? Mm, Pe partea negativă, ca bagaj, aduce acea critică despre care vorbeam, exigență și perfecțiune și obsesie și așa mai departe, de că nu vreau să mă repet de fiecare dată când vorbesc despre fecioară pe negativ, însă vorbim despre bagajul pe care deja în interiorul nostru, ca și cum e acolo, matrița există și gata, mă exprim în felul ăsta, pentru că cunosc această energie. Însă nodul nord arată, în acest caz nodul nord în pești, reprezintă, hai să spunem așa, calea către care trebuie să ne îndreptăm atenția sau care este calea să ieșim din această zonă pe care o cunoaștem, zona nodului sud, da? Nu să renunțăm la ea, ci pur și simplu să o folosim pentru că deja o cunoaștem, știm că ne iese automat această energie, dar pentru evoluția și creșterea noastră, nodul nord ne arată ce trebuie să integrăm pe lângă această energie pe care deja o cunoaștem, nodul sud, ca să ajungem să evoluăm. De aia se spune că nodul nord este drumul pe care tu trebuie să pornești în această viață ca să trăiești într-un fel sau altul împlinit. Da? Nu aș spune că este doar nodul nord. Pe harta noastră natală sunt mult mai multe alte elemente care ne arată drumul pe care trebuie să-l pornim, însă nodul nord este unul dintre ele. În acest context de nod sud în Fecioară și nod nord în Pești, trebuie să integrăm toți, fiecare dintre noi, pe acea axă a caselor astrale unde ne cade, repet, Fecioara și Peștii, acolo trebuie să integrăm acest nod nord. Acolo este cumva, ni se arată nordul, da? Ca un fel de, cum se numește, busolă care zice, ok, tu ești aici în sud, trebuie să mergi către nord. Cam asta este, dacă vreți așa un pic să, nu știu, mai tehnic. Așadar, trebuie să ne îndreptăm către energia pozitivă a peștilor, să integrăm această energie pozitivă a peștilor ca să putem să ne vindecăm. Adică a fi mai empatici, să fim mai sensibili, să avem grijă cu acele ego nesănătos despre care vorbeam, da? Să ne încercăm să ne căutăm pacea și liniștea interioară sau să trăim mai mult în pace și liniște interioară, să ne spiritul nostru să fie în pace, da? Să căutăm drumul către a fi în pace din punct de vedere al spiritului nostru. Așa, ce mai am pe aici? Mai departe. Foarte, hai să numim așa, important eveniment se întâmplă în același timp cu eclipsa, mai exact pe 15 martie însă, aici vorbim despre Mercur, da? Ca să nu vă bulibășesc. Mercur intră în retrogradare până pe 1 aprilie, însă nu își pornește mersul direct până pe 7 aprilie, da? Așadar, de pe 15 martie, eu aș spune inclusiv de acum, astăzi este 12 martie când înregistrez eu, dar din momentul de față și până pe 7 aprilie, este perioada în care Mercur acum este staționar, se numește, adică stă pe loc, da? Nu se mișcă nici în spate, nici în față, nu retrogradează încă până pe 15 martie, nu și ia mersul
înapoi până pe 15 martie, însă este staționar și e ca și cum stă și el și se odihnește o leacă, că prea s-a plimbat așa prin univers. Așadar, a doua zi după această eclipsă, de pe 15 martie, Mercur intră în retrogradare până pe 1 aprilie, dar nu și ia mersul direct până pe 7. Venus și ea este retrogradă deja de pe 2 martie, tot până pe 1 aprilie, dar din nou vorbim de încă o săptămână în plus, adică tot pe 7 aprilie Venus până pe 7 nu-și va relua mersul direct și ea este staționară. Fiecare planetă când intră în retrogradare are o perioadă de câteva zile de staționare și când retrogradează și când vrea să-și preia mersul direct. Așadar, de pe 15 martie, ca să fim mai exact, eu aș spune de acum până pe 7 aprilie, nu luați decizii importante în viața voastră. Când auzim cuvântul retrograd, toată lumea, aoleo, ce se mai sperie că vai Mercur retrograd și așa mai departe. Hai să înțelegem ce înseamnă retrograd, da? Încercați să asociați prefixul re cu energia planetei respective. Dacă, de exemplu, în acest caz vorbim despre Mercur și Venus, în cazul lui Mercur reprezintă felul în care gândim, modul în care ne exprimăm, modul în care ascultăm, pentru că Mercur înseamnă și comunicare și ascultare. Este, da, nu putem să vorbim dacă nu ascultăm. Trebuie, Mercur se referă și la asociere de informații. Fiind retrograd, ce trebuie să facem? Să regândim o anumită situație din viața noastră, să regândim modul în care comunicăm și în care ascultăm, să revizuim, să mai vorbim o dată, mai avem o conversație, pentru că Mercur se referă la comunicare, la conversație. Doamne, dacă n-am clarificat ceva, stau și regândesc, da? Și mai vorbesc o dată cu persoana respectivă, că poate nu m-a înțeles sau poate nici eu nu m-am făcut înțeleasă. Da? Așadar, ascultăm mai atent. Că poate mintea ne joacă feste. Suntem așa, haotici, nu ne interesează ce are celălalt de spus. Și poate spune ceva important și noi stăm așa cu capul în nori. Deci, când Mercur este retrograd, vorbim despre a revizui, a recalcula GPS-ul, dacă vrei, a reasocia o situație pe care poate nu ai, la care poate nu ai fost foarte atent. Poate ai spus lucruri pe care ar trebui să ți le iei înapoi. Poate de ce nu să-ți ceri iertare, pentru că aici vorbim despre wow, îmi dau seama, cu Mercur retrograd îmi dau seama, stau așa și dau în retragere, bat în retragere și mă gândesc, oare am făcut bine? Oare a trebuit să spun lucrul ăsta? Da? Deci sunt anumite lucruri care trebuie regândite. Anumite acțiuni care trebuie regândite. În cazul lui Venus vorbim despre, nu știu, hai să zicem așa, plăcere, frumos, relații de tot felul, relații de iubire, relații cu colegii de muncă, relații de prietenie, tot felul de relații. Venus asta face, se ocupă cu relațiile. Se ocupă cu alegerile sau cu selecția, da? Știm să alegem când vorbim despre Venus. Vorbim despre bucurie, bucuria de a trăi, bucuria de, nu știu, suntem veseli, da? Când vorbim despre Venus, vorbim despre ce ne place cu adevărat. Și aici, cu Venus retrograd, vorbim despre a reevalua relațiile, a reevalua ce ne poate, acum 2 luni îmi plăcea ceva și acum nu mai îmi place. Dintr-o dată simt că nu mă mai atrage acel ceva, pentru că Venus vorbește și despre atracție, vorbește despre bunăstare, despre bani, despre zonă materială, da, în același timp. Așadar, a reevalua tot ceea ce
cu ce se ocupă Venus, da? Dacă vorbim despre relații, atenție, pentru că unii dintre voi puteți să fi început o relație acum recent, da? Și acum vă dați seama că, băi, parcă nu-mi place persoana asta. Ceva nu miroasea bine. Și probabil că ar fi foarte bine să reevaluezi de ce nu-ți mai place sau ce ți-a plăcut în trecut la persoana asta, ce te-a atras, că vorbim despre atracție, da? Ce te-a atras. Pentru că acum vei găsi răspunsul de ce nu-ți place acea persoană sau... Um, din punct de vedere al banilor, la fel, poate ai făcut o investiție și acum trebuie să recalculezi, să zici, ok, stai așa, că poate am cheltuit prea mulți bani sau poate nu trebuia să fac atât de investiție atât de mare aici. Recalculăm tot ce înseamnă Mercur și Venus. Da. O avertizare aș avea aici în legătură cu Mercur și Venus, pentru că e posibil pentru unii dintre voi să revină persoane din trecutul vostru în viața voastră, în primul rând, și va trebui să reevaluați dacă mai vreți acea relație cu acea persoană din trecut, pentru că știți cu ce se mănâncă, da? Și trebuie recalculat într-un fel sau altul dacă vrei să mai treci prin același lucru sau nu. Însă, o altă avertizare este pentru cei care în această perioadă, pentru că Venus retrograd, vreau să fac o mică paranteză, Venus retrograd în ceea ce privește relațiile, e posibil să ne aducă un sentiment de insatisfacție la nivel fizic, la noi înșine, da? Fiecare dintre noi avem Venus pe harta noastră natală și e ca și cum, Doamne, nu mă mai simt iubit, nu mai îmi place, nu mai îmi place nici de mine, nu mai îmi place partenerul, nu mai îmi place cum se poartă cu mine, mă simt mai grasă, mă simt mai, habar n-am, da? Tot felul de lucruri de genul ăsta, da? Estetica are de văzut cu Venus. Ceva nu mai îmi place la relația mea și unii dintre voi ați putea fi tentați într-un fel sau altul să rupeți relația. Atenție mare, nu e o bună perioadă să rupeți relații. Indiferent că, dacă vorbim de relații abuzive, aici nici nu trebuie să o implicăm pe Venus, aici e la mintea cocoșului, domne, next, da? Deci nu vorbim despre relații toxice sau abuzive, vorbim despre relații în care, uite așa stau și parcă nu mă simt bine lângă partenerul de viață în perioada asta și vorbim despre o perioadă destul de lungă, de pe 2 martie, da? Încercați să vă aduceți aminte. Dacă de pe 2 martie și până pe 7 aprilie vorbim de o lună și o săptămână în care această energie de nu mă mai atrage partenerul, nu mai îmi place ceva la el, nu bla bla bla, te face să ai impulsul în care să zici, gata, domnule, îl las, caut altul, nu știu, habar n-am. Nu o face, pentru că e posibil ca după aia să-ți pară rău. După ce Venus să-și preia mersul direct, e posibil să recalculezi cam târziu, așa că încearcă să fii conștient. De aia avem aici pe Saturn prezent și ne spune consecințele, acțiunile tale au consecințe sau vor avea consecințe. Nu încerc decât să avertizez prin ceea ce aduc aici cu mare drag către voi. Bun. Hai să vedem, despre Saturn am vorbit. Bun, hai să vă zic și ce am scris aici, cu toate că eu am vorbit mai devreme despre Saturn. Saturn este implicat în mod direct în această eclipsă, fiind în conjuncție cu Soarele și cu nodul nord în Pești, ne cere maturitate, disciplină, repetăm că repetiția e mama învățăturii, asumare și responsabilitate în noua etapă despre care vorbeam, pe care o pornim în următoarea perioadă și în câteva zile, da? Pe 20 intră soarele în Berbec, așadar acolo începe noua etapă, pe 20 martie. Asumare ne cere Saturn, asumare și responsabilitate în acea nouă etapă pe care vom porni și în care vom vedea rezultatele implicării noastre peste 6 luni, după cum ziceam. Așadar, ca să finalizăm pe scurt, cu ce să rămânem pe scurt, cu ce informații să rămânem pe scurt despre această eclipsă.
este: evenimentul va scoate la suprafață ceea ce păstrăm din trecut în memoria noastră și nu ne este benefic în acest moment al vieții noastre. Ne pune la suprafață că trebuie să conștientizăm că ceea ce păstrăm ne face foarte mult rău, să trecem peste, da? Să ne eliberăm de tot acel bagaj pe care l-am strâns într-o manieră obiectivă și practică pentru a se putea produce vindecare. O altă informație foarte interesantă pe care am vrut să o împart cu voi este că pe această axă Fecioară-Pești au mai avut loc eclipse acum 9 ani și acum 18 ani. De ce? Pentru că nodurile lunare, după cum știm, bine, dacă nu știți vă zic eu, acum dă această, cum se zice, se mișcă pe cer, că îmi vine numai în spaniolă, că eu toate informațiile vi le dau din spaniolă, dragii mei, pentru că acolo le găsesc. Am așa, uite așa, un teanc mare de cărți. Am astrologi pe care îi urmăresc și care îi iubesc. Și aici vorbim despre nodurile lunare se mișcă prin fiecare semn zodiacal și ajung în același punct, odată la 18 ani și ceva. Da? 18 ani și câteva luni. Așadar, acum 9 ani s-a format o eclipsă, dar diametral opusă, adică era soarele și nodul nord în Fecioară și acum avem soarele și nodul nord în Pești. A fost invers. Însă s-au întâmplat evenimente în viața noastră în acea epocă. Vorbim despre acum 9 ani, adică între 2016 și 2018, pentru că timp de un an jumate, un an și câteva luni stă într-o singură zodie nodurile lunare. Așadar, între 2016 și 2018, ce evenimente au avut loc în viața voastră? Și acum 18 ani, între 2006 și 2008, gândiți-vă ce s-a întâmplat important în acea perioadă în viața voastră. Nu trebuie să fie ceva care să aibă de văzut cu... Adică în momentul de față nu se va întâmpla ceea ce s-a întâmplat în trecut, se vor întâmpla alte evenimente importante în acest moment al vieții voastre, a vieții tuturor, da? Și a mea. Eu, de exemplu, mi-aduc aminte, în 2006 a fost anul în care noi am venit în Spania, de exemplu. Da? În 2008 știm că a avut loc criza financiară pentru toți și în 2016 în particular eu nu mi-aduc aminte ce s-a întâmplat în viața mea, însă un eveniment important în viața mea, în viața soțului meu, de exemplu, a fost când a început un nou job și este încă în momentul de față la acel job. Nu se știe ce se va întâmpla în această perioadă cu jobul lui, însă cam asta este. De-aia vreau să încercați să vă aduceți aminte. Bun. Vom trece la explicații. Însă, înainte de a începe explicațiile astrologice, vreau să înțelegeți că, după cum am zis mai devreme, zona, axa Fecioară-Pești, fiecare dintre noi o avem într-o casă astrală anume. Acea casă astrală sau acele case astrale ne dă indicii despre ce trebuie să vindecați fiecare dintre voi și despre noul ciclu pe care să porniți, eliberându-vă de acele bagaje despre care vorbeam. La sfârșitul acestei explicații astrologice vreau să știți că va exista un set de întrebări pe care le-am pregătit aici și pe care fiecare dintre noi
la care fiecare dintre noi știm răspunsul. Ne place sau nu să recunoaștem, Saturn este aici pentru fiecare dintre noi ca să ne facă, să ne pună în evidență, să ne pună realitatea așa cum este ea în viața noastră și să ne zică, uite, răspundeți aici la întrebările astea. Așadar, așteptați până la sfârșit că vă dau și un set de întrebări. Nu vom face astăzi tarot, azi vorbim doar despre astrologie.